Iau 2 cepe mici, le tai mărunt și le călesc în ulei vegetal până devin aurii. Adaug un ardei roșu mare și jumătate de ardei verde, ambele tăiate cu bulețe. Pun 2 roșii mici, bine coapte, o lingură de pastă de roșii, o linguriță de sare și o jumătate de linguriță de piper negru măcinat. Amestec și las la foc mic 5 minute. Adaug 3 pachete de tăițe instant, câte 60 de grame fiecare, rupți în bucăți mari. Torn 150 de mililitri de apă, acopăr și las 3 minute. Întorc pe cealaltă parte și mai las 3 minute. Amestec totul, torn 2 ouă bătute și gătesc încă 3 minute. Apoi presar brânză rasă din belșug, acopăr tigaia și las să se topiască. Când devine cremos și aromat, mâncarea este gata. Este o rețetă simplă, rapidă și incredibil de gustoasă.